Jaf la un magazin de bijuterii din Brăila, un bărbat a reușit să fure 10 lănțișoare din aur, ziua în amiază mare, într-o zonă aglomerată din oraș. Individul în tânăr a intrat și s-a arătat interesat de lănțișoarele din magazin. I-a cerut vânzătoare să arate marfa, apoi i-a pulverizat un spray lacrimogen în față și a fugit. După ce și-a revenit din șoc, femeia a dat alarma și a sunat imediat la 112. Polițiștii îl caută acum pe hoț. Paguba se ridică la câteva mii de lei.